Să ne ajute Domnul la toți să ajungem și acolo sus, la El. De-abia atunci vom vedea adevărata slavă și glorie. Slavă lui Dumnezeu în locurile prea înalte. Și pace pe pământ între oamenii plăcuți Lui. Vă aduc o veste bună, astăzi s-a născut un Mântuitor care va fi Hristos Domnul. Va fi o bucurie pentru tot norodul. Și totuși, zice, tot Ierusalimul s-a tulburat împreună cu Irod. Vis-a-vis de această subliniere, uitați ce spune aici în Psalmul 32 de bunoară. Neprieniților, bucurați-vă în Domnul. Deci cine nu este neprienit nu se poate bucura, să știți. Noi spunem de multe ori, fraților, să ne bucurăm. Dacă ai stare de neprienire, te poți bucura. Nu trebuie să-i spui, să-l provoci. De la sine să înțelege, se va bucura. Dar dacă n-ai starea de neprienire, nu te poți bucura. Neprieniților, bucurați-vă în Domnul și veseliți-vă, scoate strigăte de bucurie toți cei cu inima fără prihană. Psalmul 33, versetul 1. Neprieniților, bucurați-vă în Domnul, oamenilor fără prihană, leșa de bine cântarea de laudă. Pentru cântare de bunăoară, două condiții spune. Nu neapărat o voce cultivată. Nu aia spune Biblia. Sigur, dacă o ai și cultivată și o voce bună, un dar de la Domnul, e un dar. Dar Biblia spune, bine și-a de cântarea de laudă pe buzele celui neprihănit. Pe buzele celui neprihănit. Și a doua condiție, cei cu inima bună să cânte cântări de laudă. Inimă bună. Inimă bună și stare de neprihănire. Și atunci cântarea ajunge înaintea celui prea înalt. Chiar dacă, sigur, nu avem noi talent sau darul acela de a cânta, dar trebuie să cântăm, trebuie să lăudăm, să-L mărim pe Dumnezeu. Dumnezeu să binecuvinteze biserica din Ădlac. Domnul lucrează prin ordinea naturală a evenimentelor, fără să prejudicieze voința liberă a vreunui om. Domnul totdeauna a lucrat cu oameni, să știți. Foarte interesant. Cel mai mare eveniment profetic a fost venirea Domnului, categoric. Vechiul Testament nu a făcut altceva decât să vorbească despre această lucrare care s-a materializat în Noul Testament prin venirea Domnului Iisus. Biblia spune în Coloseni, capitolul 2, versetul 8 și 9, în el sunt ascunse toate comorile înțelepciunii și ale științei. În el locuiește, trupește toată plinătatea dumnezeirii. Voi aveți totul de plin în el, care este capul oricărei domnii și stăpâniri. Foarte frumos, în Domnul Iisus. Taina ținută ascunsă, spune Pavel aici în Coloseni. În Coloseni vorbește despre această lucrare foarte frumos Apostolul Pavel. Merită câteva versete să citim. Spune printre altele, versetul 15 din capitolul 1 din Coloseni. El este chipul Dumnezeului celui nevăzut, cel întâi născut din toată zidirea, pentru că prin el au fost făcute toate lucrurile, prin el, prin Domnul Iisus. Prin el au fost făcute și îngeri au fost creați prin el. Îngerii au știut cine este el. De aia și demonii, lor cunoscute, știm noi cine ești, ești Sfântul lui Dumnezeu. Ai venit să ne chinuiești înainte de vreme. Pentru că prin el au fost făcute toate lucrurile care sunt în ceruri, pe pământ, cele văzute, nevăzute, scaune de domnii, dregătorii, domnii, fie stăpâniri, toate au fost făcute prin el și pentru el. El este mai înainte de toate lucrurile și toate se țin prin El. El este capul trupului al bisericii, El este începutul cel întâi născut dintre cei morți. Pentru că în toate lucrurile să aibă întâietate, Dumnezeu a vrut ca toată plinătatea să locuiască în El. Ce frumos! Acum spune versetul 26, vreau să zic, taina ținută ascunsă din veșnicii și în toate veacurile, și față de îngeri, și de lumea spirituală. Tatăl în planul lui împreună cu Fiul. O conceput organigrama aceasta, planul de mântuire al omului, înainte când nu era decât Tatăl și Fiul. Înainte de veșnicii, când a fost asta, noi nici nu ne putem imagina ce tainic, ce mare este Dumnezeu. A făcut un plan, totul după plan. Nici o derogare la dreapta sau la stânga. Nu există eșec la Dumnezeu. Nu cumva să vedem puterea întunericului ca o forță care luptă și ar fi sensibil egală cu Dumnezeu, nici pe departe. Dumnezeu este stăpân absolut. Frați și surori, avem un Dumnezeu mare. Merită să-L slujim pe El.
Oricum, viața aici se duce. Zboară anii. Mă întreba fratele Andrei, de când sunt aici la Nădlac? Din 84. Din 84. Extraordinar cum s-au dus anii. Am aproape, mă apropii de 70 de ani. Extraordinar. Doamne, dar unde sunt anii? Unde e viața? Nu știu unde. Nu știu cum s-a dus. Se duce viața, dar adevărata viață nu e asta. De-abia de acum începe, dincolo, când trecem în veșnicie, adevărata viață. Zice, vreau să zic, taina ținută ascunsă din veșnicii și în toate veacurile, dar descoperit acum sfinților lui, cărora Dumnezeu a voit să le facă cunoscut care este bogăția slavei, tainei acesteia între neamuri, anume Hristos în voi, nădejdea slavei. Pavel spune, pe El îl propovăduim noi și sfătuim pe orice om, învățăm pe orice om, în toată înțelepciunea, ca să înfățișăm pe orice om desăvârșit în Hristos. Doamne, desăvârșește-ne Tu! El ne desăvârșește dacă ne dăm și noi silințele. Dacă și noi, dați-vă și voi toate silințele, întrucât de atârnă de voi, faceți tot ce puteți. Iar Domnul este Cel ce ne desăvârșește, vede ce nu putem noi face El. Auziți numai ce spune aici în capitolul 2 din Coloseni. Zice, vreau în adevăr să știți cât de mare luptă duc pentru voi, pentru cei din Laodicea și pentru cei ce nu mi-au văzut fața în trup, pentru ca să li se îmbărbăteze inimile, să fie uniți în dragoste și să capete toate bogățiile plinătății de pricepere, ca să cunoască taina lui Dumnezeu Tatăl, adică pe Hristos. Auziți cine este taina lui Dumnezeu Tatăl? Hristos Domnul. Taina lui Dumnezeu, în care sunt ascunse toate comorile înțelepciunii și ale științei. Zice că înțelepciunea lumii acesteia pe nedrept numită astfel. Pe nedrept. Înțelepciunea lumii acesteia vizează viața aceasta, scurtă și trecătoare. Dar adevărata înțelepciune este spirituală, de esență spirituală. Ea vizează și viața aceasta și ne învață cum trebuie să trăim ca să-i fim plăcuți Lui, dar apoi vizează veșnicia întreagă. Ne urmează dincolo în veșnicie. Ordinea naturală o să o folosi de două ființe nemaipomenite, ca Fiul lui Dumnezeu să vină în lumea noastră. De fapt, nașterea Domnului a fost întruparea celui care o preexista din veșnicie cu Tatăl. A fost o întrupare a celui ce a existat. Prin El l-a făcut Tatăl pe toate. Și printre altele, unul din scopurile pe care le-a avut Domnul Iisus când a venit în lumea noastră, știți care a fost? Să ne-L prezinte pe Tatăl. Omul nu putea să-L înțeleagă, să-L cunoască pe Tatăl. Zice Biblia, Isaia, capitolul 33, versetul 14 și 15, spune că El este, cine dintre noi se va putea apropia de un foc mistuitor, de niște flăcări veșnice? Tatăl, așa este, extraordinar, nemaipomenit. Și Domnul Iisus a coborât în lumea noastră să ne-L descopere pe Tatăl. Ce frumos! Dorim din toată inima Dumnezeu să ne binecuvinteze. Doamne, ajută-ne să înțelegem voia Ta, planul Tău, să înțelegem lucrarea Ta. Cine din noi, versetul 14, a doua parte, va putea să rămână lângă un foc mistuitor? Cine din noi va putea să rămână lângă niște flăcări veșnice? Și aici spune, cel ce umblă neprienire, vorbește fără vicleșug. Zice aici în continuare, cel ce își astupă urechea ca să n-audă cuvinte setoase de sânge și cel ce își leagă ochii ca să nu vadă răul. Extraordinar! În lume, da, să nu fii ca lumea, să vezi numai ceea ce trebuie să vezi. Își leagă ochii, sigur, nu umblăm cu ceva, o panglică cu care să ne legăm ochii. Să vezi, dar să nu vezi. Să ajungi până acolo, din punct de vedere spiritual, asta e cerința Domnului. Și Domnul s-a folosit, dragii mei, omul este lucrător împreună cu Dumnezeu. Să știți că noi suntem lucrători cu Dumnezeu. Dar tot ce a făcut, eu m-am gândit la profețiile vechi testamentale, au fost multe dintre ele codificate, nu au fost înțelese. Și Domnul când a venit în lumea noastră, nu a fost înțeles. Auziți numai ce spune printre altele, de bună oară în Marcu, capitolul 4, versetul 11 și 12. Vouă le-a zis El, v-a fost dat să cunoașteți taina împărăției lui Dumnezeu, dar pentru cei ce sunt afară din numărul vostru, toate lucrurile sunt înfățișate în pilde. Pentru ca măcar că privesc să privească și să nu vadă, măcar că aud să audă să nu înțeleagă, ca nu cumva să întoarcă la Dumnezeu și să li se ierte păcatele. Domnul a vorbit codificat în vechiul timp, multe profeții dintre ele.
E adevărat, Balaam a vorbit și a spus, printre altele, îl văd, dar nu acum, îl privesc, dar nu de aproape. O steară sare din Iacov, un toial de cârmuire se ridică din Israel. Și magii au văzut această stea, s-o apropia de-a lungul veacurilor, cum vorbește Dumnezeu. El vorbește și despre finalul istoriei omului aici pe pământ. El vorbește și de împărăția lui cerească. Nu este înțeleasă întotdeauna și de oricine, să știți. Trebuie să ai o viață totuși de apropiere de Domnul, de dependență curată, sinceră. Naștere din fecioară, partenogeneză se numește, fenomenul acesta este neînțeles de omenire. Și există minte speculativă în care nu va înțelege niciodată adevărurile lui Dumnezeu, care încearcă să speculeze, să fără sinceritate, trebuie să fii sincer, trebuie să fii doritor și Domnul sigur ne descopere cât dorește El. Printre altele, una din profeții, auziți numai ce spune Domnul, Isaia, capitolul 45, versetul 7 și 8 spune așa, eu întocmez lumina și fac întunericul, eu dau propășirea și aduc restriștea, eu, Domnul, fac toate aceste lucruri. Și acum atenție, versetul 8, să picure cerurile de sus și să ploaie norii neprihănirea. Să picure cerurile de sus, să ploaie norii neprihănirea. Aici vorbea despre Domnul Iisus, venirea Lui în lumea noastră. Zice, El a fost făcut de Dumnezeu pentru noi, 1 Corinteni, capitolul 1, versetul 30. Înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare. Să ploaie norii neprihănirea. Zice în continuare, să se deschidă pământul, El a intrat în pământ neprihănirea Lui Dumnezeu, să se deschidă pământul și să dea totodată din El izbăvirea. Eu, Domnul, fac aceste lucruri. Dar cine a înțeles? Isaia, capitolul 45, versetul 8 și 9. Cine a putut să pătrundă? Ce frumos! Spune de bună oară, pentru că suntem la acest capitol. Auziți numai ce spune aici în psalmi, în mai mulți psalmi, dar printre altele spune în psalmul 85. Versetul 11 spune, credincioșia răsare din pământ. Credincioșia a fost Domnul Iisus, El a fost credincios. Zice, dacă a fost și Moise credincios, în toată casa lui Dumnezeu ca slugă. Zice, alături de Moise nu poate fi pus niciun muritor în afară de Domnul, categoric. În ce privește minunile, semnele și semnele înfricoșătoare pe care Dumnezeu le-a făcut prin el. El a fost credincios în toată casa, ca și slugă, dar Domnul Iisus, sigur, El a fost credincios ca fiu în toată casa lui Dumnezeu. Întru totul s-a racordat la voia lui Dumnezeu și aici spune, credincioșia răsare din pământ, iar dreptatea privește de la înălțimea cerurilor, Tatăl. Ce lucrare extraordinară, la toată lucrarea Fiului, la modul în care s-o consuma și s-o derula. Și Domnul vine în lumea noastră, Tatăl lucrează, Dumnezeu lucrează, să știți, cu oameni împreună. Și-o atașat omul de partea Lui și lucrează prin oameni, prin noi. Există o parte a noastră, supranaturalul îl face Dumnezeu. Minunile sunt ale Lui. De multe ori există o dorință de răsturnare a valorilor. Omul vrea să facă el minuni, nu putem niciodată să facem minuni, minunile le face Dumnezeu. Noi avem partea noastră umană, omenescul, și-a ales Domnul să vină în acea familie. O ales-o pe Maria, îmi place foarte mult, foarte frumos. Să știți că dacă Maria și Iosif nu se întâmpla acest fenomen, să vină Domnul să nască în casa lor, să-i aleagă Domnul pentru această lucrare măreață, ei rămâneau în continuare, în anonimat, niște credincioși liniștiți care slujeau pe Dumnezeu. Nu oameni care au umblat după minuni, nu au umblat după minuni, ei au fost liniștiți, lor sluji pe Dumnezeu. Aici e frumusețea. Dumnezeu vede viața noastră. Știți ce spune în dreptul Mariei când vine îngerul? Binecuvântată ești tu între femei. Maria era o fecioară curată, neprihănită. Dumnezeu a privit la starea smerită a roabei sale, încântarea pe care Maria o cântă când ajunge la Elisaveta. Ce frumos! Când fetele din biserică și tinerele trăiesc o viață de neprihănire curată, ce binecuvântări are Dumnezeu în viața aceasta. Eu de multe ori zic, viața cu depocăință, nu e o viață searbă, de seacă, de plictiseală. Păi la care se plictisește nu e în ordine, să știți. Viața cu Dumnezeu este mereu proaspătă, mereu bucurie, mereu pace, dar încă o dată trebuie să ai o viață de părtășie, de dependență de El. În familie, tot felul de binecuvântări pe care le are la vremea potrivită Dumnezeu. Ce frumos! Și chiar dacă
n-ar fi împliniri, vin sigur și necazuri, nu suntem scutiți. Vorbeam cu fratele Iosif azi, l-am întrebat, cum e frate Iosif, că am auzit că nu te simți bine, zice, de aseară, zice, stau cu piciorul întins, că mă doare, piciorul acela, el are niște plăgi mari la un picior și piciorul acela, zic, da, te-ai lovit cumva? Zice, nu, zice, da, probabil că am fost obosit, am umblat, eu știu, și din cauza aceasta și mă doare. Când el spune, el în general nu se plânge, nu se plânge, nu se vaită, mai pentru alții le spune să ne rugăm, dar pentru el niciodată, da, de data asta o spus, zice, să roage biserica, zice, pentru mine. Să știți că și cei neprihăniți trec prin încercări, nu suntem scutiți, Domnul încearcă pe cel neprihănit, așa spune Biblia, îl încearcă. Îl testează să vadă spiritualitatea, verticalitatea în momentul în care este încercat. Pe fiul său ne spune Biblia, păi fiul său a fost desăvârșit. Noi nu ne imaginăm Dumnezeu adevărat. Domnul meu și Dumnezeul meu, a spus Toma în final, când l-a înțeles. El a putut să ierte păcatele, el a putut să dea mântuire, tâlharul lui pe cruce. Îmi place când, ideea aceasta, când o cântare, el și niesle este Dumnezeu, a fost Dumnezeu, și niesle. Da, și pe cruce el a fost Dumnezeu, el a controlat evenimentele pe cruce, nu evenimentele lor controla pe el, el nu a fost un muritor pe cruce, un muribund, nu s-a pierdut, acolo a controlat evenimentele. Și ce frumos el spune, anumite lucruri care trebuiau să împlinească și nu s-au împlinit, zice, mi-e sete, că știa ce scrie în psalm despre el, că i-au întins un burete cu oțet, trebuia să împlinească. Pe cruce el are grijă, el are grijă de cei din jurul lui, este extraordinar când citești, dumnezeirea lui, el a fost Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat. S-a întors spre Maria și spune, femeie, iată fiul tău, îndreptându-se spre Ioan. Iar la Ioan îi spune, fiule, iată mama ta, și din clipa aceea Ioan a luat-o la el acasă, era sora mamei lui, erau rudenii din punct de vedere al vieții acesteia trecătoare. Ce frumos! Pe cruce el mântuiește, dar pe cruce de multe ori m-am gândit, Doamne, ca un Dumnezeu, Dumnezeu moare, fiul lui Dumnezeu moare pentru noi, pentru omenire, pentru creatura mâinilor lui, iar creatura mâinilor lui jos la poalele crucii, spune, în micimea lor, trăgeau la sorți pentru cămașa lui. Ce micime, ce dezolant, creatura mâinilor lui, el moare acolo pentru noi, pentru om, iar omul trage la sorți pentru cămașa lui. Pe cruci el a mântuit primul rod, tâlharul acela a fost mântuit de el. Azi vei fi cu mine în rai. Doamne, ajută-ne și nouă să ajungem în rai. Ajută-ne să ne luptăm, că viața se duce, viața se scurge. E trecătoare, totul este trecător aici. O alege pe Maria, știți ce-mi place printre altele? Ne oprim și puțin și la magi. Dar știți ce-mi place printre altele? Oamenii lui Dumnezeu întotdeauna au fost discreți. Domnul vine, îngerul vine la Maria și îi spune, Maria nu face caz, nu spune la cei din jur. Ea rămâne liniștită, ca Domnul să împlinească. Nu se gândește la ocara, știți că atunci ea era fecioară, era necăsătorită încă, putea să fie ucisă cu pietre, în contextul în care se sesiza din partea celor care erau în fruntea poporului, a oamenilor religioși, că ea este însărcinată, aia este liniștită. Dumnezeul care mi-a vorbit e cel ce mă poate apăra. Știți ce spune în Psalmul 45? Războinic vitează, încinge sabia, podoba și slava. Dar slava ta suie-te în carul tău de luptă și apără blândețea, adevărul și neprihănirea. Și dreapta ta să strălucească prin isprăvi minunate. Noi trebuie să reprezentăm pe Dumnezeu. Nu noi apărăm dreptatea, adevărul și neprihănirea. Sunt oameni care apără ei și fac leziuni și stări tensionate și certuri. Da, de unde nu e chemat Domnul asta? El războinicul vitează apără, eu trebuie să fiu reprezentantul blândeței lui. Eu trebuie să fiu reprezentantul neprihănirii lui. Și cel ce mă apără este războinicul vitează și acesta este Domnul Iisus Hristos. Îl rugăm, Doamne, rămâi Tu în corturile noastre, rămâi în viața noastră, Doamne, și ajută-ne să slujim. Îmi place mult. Nu merge la Iosif să-i spună, Iosif, uite ce mi s-a întâmplat. Foarte interesant.
Noi când avem așa ceva, vreun lucru primit așa mai deosebit, suntem gata să explodăm, nu rezistăm. De-aia Domnul sigur are metodele lui de a ne ține așa în smerenie, ca să nu ne umflăm cumva. Dar îmi place de Iosif și el la rândul lui. Zice că era un om neprienit. Auziți pe cine alege Domnul pentru lucrările lui? Într-o casă mare sunt vase de cinste și vase de ocară. Pentru o lucrare bună Domnul folosește vase de cinste. Dacă cineva se sfințește de acestea, va fi folositor stăpânului său, destoinic pentru orice lucrare bună. L-a folosit pe Iosif. Ce om, un om neprienit. Zice că Iosif era neprienit și nu vrea să o facă de rușine, ci pe ascunsul, el o sesizat că nu e în ordine ceva și vrea să o lase pe ascuns. Dar Domnul sigur apără cauza, când Domnul începe o lucrare, el nu o lasă la jumătate. Ce Domnul începe, el duce la bun sfârșit, el are putere, el are tărie, el este Dumnezeu. Nu e un lucru pe care să nu-l poată face Dumnezeu, el nu poate să mintă, asta nu o poate face. El este drept. Dumnezeu le binecuvântă corturile noastre. Ce frumos și vorbește lui Iosif și îi spune în vis: nu te teme să iei pe Maria, că ce s-a zămislit în ea este de la Dumnezeu, pentru că Biblia spunea, sămânța femeii, nu a bărbatului, sămânța femeii va zdrobi capul șarpelui, sămânța femeii. Era sămânța femeii și apoi Duhul care s-a coborât peste femeie. Peste Maria. Puterea celui preanalt te va umbri, de aceea Sfântul care se va naște va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. El va mântui pe poporul său de păcatele sale. El va mântui. El este Mântuitorul. Dragul meu, tu l-ai pe El. Dacă l-ai pe El, ai totul, să știi. Dacă l-ai pe El, ai totul. Dacă nu l-ai pe El, n-ai nimica. În El sunt focalizate, concentrate toate binecuvântările posibile. În El, în Domnul Iisus. Și Iosif la rândul lui o ia din momentul acela sub protecție, avea nevoie de protecție Maria ca să nască și așa mai departe. N-or găsi loc, noi știm în continuare istoria, ce frumos, da? M-am gândit la magi și la păstori de bunoară. Dumnezeu vorbește diferit și azi. Nu e un șablon. Zice în cartea Apocalipsa, capitolul 1, versetul 1, descoperirea lui Iisus Hristos, pe care i-a dat-o Dumnezeu ca să arate robilor săi lucrurile care au să întâmple în curând. Descoperirile sunt ale lui Dumnezeu. Dacă ai parte de... ce înseamnă descoperire, revelație? Să ai parte de întâlnirea cu El. Ce trist, oameni care vorbesc despre Dumnezeu foarte mult și cunosc și totuși să nu-L ai pe Dumnezeu. Știți că Balaam a vorbit de Dumnezeu. De Domnul Iisus, de venirea Lui. O, de a-și muri de moartea celor neprieniți și sfârșitul meu să fie ca al lor. Să vorbești de Duhul Sfânt, dar să n-ai Duhul Sfânt. Și asta se poate, dar cum nu? Să vorbești de Domnul și să nu-L ai pe Domnul. Doar din punct de vedere teoretic, plin de creștin la ora actuală. Să vorbești de credință, dar să nu ai credință. Să vorbești de dragoste, dar să nu ai dragoste. În El sunt toate. Doamne, vrem să locuiești în inimile noastre. Vrem, Doamne, să fii proslăvit în noi. Vedeți, vorbește pe măsura înțelegerii păstorilor. De să fi arătat steaua păstorilor, ei n-ar fi putut descifra lucrarea aceasta, ce înseamnă. Dar lor le vorbește îngerul, vă aduc o veste bună și le-a spus locul unde să meargă, extraordinar. La unii așa le vorbește, pe înțelesul lor. Se coboară Domnul la nivelul nostru să-L putem înțelege. La unul vorbește într-un fel, la altul, la altul. Numai inima noastră să fie deschisă aici în biserică. Azi ne vorbește prin cuvânt, la sfârșitul viacurilor, prin Fiul, prin cuvântul Lui. Apropo de text, de textul acesta, odată pe an se citește. Nu se citește așa des. Cine mai știe cu un an în urmă ce s-a predicat? Că uităm, dacă ar fi să testăm, uităm. Ce frumos, în zilele astea altceva ar trebui, să mergem acasă, luăm textele acestea toate legate de nașterea Domnului, profețiile din Vechiul Testament, toate care vorbesc, să ne hrănim cu ele. Credința vine în urma auzirii, auzirea vine prin cuvântul lui Dumnezeu. Să mărește credința. Rămânem uimiți de frumusețea promisiunilor și a împlinirii lor din Vechiul în Noul Testament. Și apoi pentru noi, care trăim sfârșitul viacului,
Noi care așteptăm promisiunile mari ale lui Dumnezeu. Domnul vorbește însă și prin aceastea magilor, magii care lor căutat. Ei puteau, erau astronomi, erau oameni de știință, oameni care puteau înțelege. Dar vreau să vă spun, nu cred că a fost o steaua oarecare, li s-a arătat o steaua, a fost un fenomen ceresc, unic în felul lui. Există un astronom renumit în istorie de-a lungul veacurilor, Kepler, care încerca să spună, să explice fenomenul acesta. Nu a fost o stea încă o dată obișnuită. Aici a fost un fenomen ceresc, Dumnezeu o lucra direct. Dumnezeu a împlinit și a spus prin Balaam, cu toate că Balaam nu a avut parte în final de mântuire. Era, zice, știți că a venit îngerul și a spus, zice, te-am oprit, zice, ți-ai bătut măgărița de 3 ori. Și Domnul a vrut să-l scutească, pentru că ești pe un drum care duce la pierzare. El era pe un drum bun, pe un drum al mântuirii, dar l-a luat pe un drum greșit. O iubit plata fără de lege, spune Biblia, și a făcut mai mult decât trebuie. Pe lângă ceea ce Domnul, sigur, i-a spus să spună, el a încercat să dea sfaturi, să învețe în continuare. Noi știm pe Moabit ce să facă. Și în final o plăti scump cu viața, cu mântuirea. Pierzi mântuirea, ai pierdut totul. Ce frumos, îmi place foarte mult. Un prim gând care l-am în această seară, vis-a-vis de magi. Pot exista slujitori a lui Dumnezeu, a Domnului, acolo unde te-ai aștepta cel mai puțin. Să știți că nu suntem numai noi aici, credincioși, sunt și alții, Domnul are. Știți că Ilie a crezut că e singur. Ilie a zis, Doamne, am rămas numai eu singur și caută să-mi ia viața. Și Domnul a spus, nu e singur, mai am 7000 de bărbați care nu și-au plecat genunchii înaintea lui Baal și a căror gură nu l-or sărutat. Și pe aceea îi voi ocroti și îi voi proteja. Acum știe Domnul toate ungherele? Familiile? Știe viața noastră în fiecare zi și la ce gândim noi? Da, înaintea Lui suntem transparenți, toate le știe Dumnezeu. Frați și surori, avem de-a face cu un Dumnezeu mare. Mai mare nu-L putem noi imagina pe acest mare Dumnezeu. Totul este în evidența Lui. Da, poate la ora actuală pe pământ, sigur, dar chiar dacă Biblia spune, bucură-te turmă, mică, nu-i mare, vis-a-vis de numărul oamenilor pe pământ, chiar vis-a-vis de numărul creștinilor pe pământ, cei mântuiți, e o turmă mică, dar totuși sunt, e o turmă și un păstor. În ziua aceea când ne vom întâlni cu toții în veșnicie, vom rămâne uimiți. Ce frumusețe va fi acolo, ce slavă, în casa Tatălui meu sunt multe locașuri, de n-ar fi așa v-aș fi spus. Dar eu mă duc să vă pregătesc un loc, acolo unde sunt eu, să fiți și voi, să ajungem și noi acolo, în slavă și în glorie. Ce frumos! Apoi un al doilea gând, nu întotdeauna cei ce se bucură de cele mai mari privilegii religioase sunt cei care îl proslăvesc pe Dumnezeu. Cei din Israel trebuiau să-l proslăvească, marii preoți. Foarte interesant, niciunul din marii preoți. Cărturarii care aveau în mână Tora, legea, ori distorsionat-o. Nu înțelegeau că nu erau sinceri în inima lor. Foarte important acest lucru. Nu întotdeauna cei ce se bucură de cele mai mari privilegii, să lucreze Dumnezeu în viața ta și o viață să-ți vorbească, să vii la biserica din Nădlac de bună oară sau la Betel, să cânți și totuși în final să n-ai parte, e o tragedie. Doamne, fă-ne sensibil la aceste sărbători. La aceste sărbători Domnul ne cheamă la o apropiere spirituală, închinătorii adevărați sunt în duș și în adevăr, astfel de închinători dorește Domnul. La aceste sărbători să medităm mai mult ca oricând, să ne gândim la ce a făcut Dumnezeu pentru noi, a făcut tot ce a putut, ce a fost mai sfânt și mai nobil, Fiul Său nu l-a cruțat, ci l-a trimis în lumea noastră și a coborât în cele mai umile locuri, Fiul Său, să ne dea nouă drept pildă. Să ne facă conștienți, ne conștientizează de cerințele pe care le are cel preanalt Dumnezeu. Ce frumos să poți prețui
harul lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne să prețuim harul Tău. Harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii. A fost arătat. Harul acesta a venit prin Domnul Iisus. Nu există har pe care oamenii să-l fabrice. Sunt oameni care încearcă să fabrice harul. Nu poți. Nimeni nu poate da har. Știți că nici Moise măcar. Zice, legea și profețiile au venit prin Moise. Dar harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Harul acesta, Domnul l-a adus la venirea Lui în lumea noastră. A venit la Isaia, Isaia nu l-au primit. Dar tuturor celor ce l-au primit, li s-a dat dreptul să numească copiii ai Lui. Și dacă las harul acesta să mă prelucreze, și știți ce spune în Tit? Harul lui Dumnezeu care aduce mântuire pentru toți oamenii a fost arătat și mă învață. În fiecare zi, dacă deschid Biblia, nu știu cât citim, trebuie zilnic să citim cuvântul, e hrana spirituală. Nu uităm să mâncăm în fiecare zi, mai ales la sărbători. Nu e nicio problemă că avem rudenii și așa mai departe, avem familii. Nu asta e problema, problema este dacă o neglijăm pe cealaltă. Pe astea faceți-le pe celelalte, nu le lăsați nefăcute. Întâi partea spirituală aia să nu o uit. Am un suflet, el are valoare înaintea celui prea înalt. Sigur, Domnul nu neglijează, nu este desconsiderat trupul, că el l-a creat și trupul, dar în primul rând sufletul. În trupul acesta avem valoarea, comoara adevărată. Harul lui Dumnezeu care ne învață să o rupem cu băgânătatea, cu poftele lumești și să trăim în viacul de acum cu cumpătare, cu dreptate, cu evlavie. Așteptăm fericita noastră nădejde și arătarea slavei Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor, Iisus Hristos. Doamne, lasă harul Tău în viața noastră. Harul îl aduce Domnul Iisus. Aia înseamnă să-L primesc pe El. Să-L las pe El să lucreze în viața mea și în viața ta. Apoi știi ce spune Biblia? Biblia promite ceva. Zice, încingeți-vă coapsele minții voastre, spune Petru, fiți streji și puneți-vă toată nădejdea în harul care vă va fi adus la arătarea lui Iisus Hristos. El aduce cel de-al doilea har, când va veni din nou. Când va veni din nou să-și ia mireasa, va aduce cel de-al doilea har. Și știți ce spune acest cel de-al doilea har? Zice, ce vom fi nu s-a arătat încă. Dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El, pentru că îl vom vedea așa cum este. Cine beneficiază de El? Cel ce prețuiește primul har. Și se lasă la îndemâna lui Dumnezeu și îl prelucrează primul har. Ce frumos! Un al treilea gând pe care vreau să îl subliniez. Uneori familiarizarea cu lucrurile duhovnicești are o funestă tendință de a le nesocoti. Ne obișnuim de multe ori cu predici, dorim predici cât mai bune. De multe ori cântările să fie cât mai. Să știți că este o tendință. De multe ori. De multe ori Biblia, am auzit, cunosc textul acesta. Și așa mai departe. De multe ori și cu prorociile și alte lucrări, care sunt sfinte. Lucrările lui Dumnezeu. Obișnuința. E un mare pericol. Doamne, noi trebuie să dorim în fiecare zi mai mult decât ieri. Mâine să fim mai aproape de Dumnezeu decât azi și în fiecare zi să fie o apropiere constantă și periodică de Domnul. Apoi un alt lucru pe care l-am sesizat aici în textul nostru, niște atitudini față de venirea Domnului Iisus Hristos. O prima atitudine este atitudinea lui Irod. Atitudinea lui Irod, ce inimă de diavol, parcă nu e adevărat. Să cercetezi scripturile cu dorința de a face rău. I-a chemat pe acei magi, i-a aflat de la ei și le spune în continuare, mergeți, închinați-vă și veniți și spuneți și mie că vreau și eu să mă duc să mă închin lui. Magii au fost înștiințați însă de Dumnezeu. În final știm că Maria și Iosif au și plecat în Egipt pentru o perioadă, pentru că Irod a vrut să știe ce s-a întâmplat atunci. Mii de copii care au fost uciși, au fost omorâți de Irod. Ce interesant, atitudinea, da, durerea mai mare e alta. Ăsta a fost un idumeu care domnea în Israel, el nu era izraelit. Irod nu era izraelit, un idumeu, un străin care domnea. Familia aceasta de idumei, în perioada aceea, stăpâneau și domneau ca împărați acolo în țara lui Israel. Dar mă refer la poporul lui Israel, la preoți. I-au chemat pe marii preoți
și pe cărturari să afle de la ei vremea și cam unde trebuia să nască Hristosul. Cu multă exactitate preoții știu. Cărturarii, fix la fix le spune, în Betleemul din Iudeea, că iată ce e scris prin profetul Mica. Cu exactitate află de la ei. Dar o altă atitudine este atitudinea aceasta a marilor preoți, a poporului, indiferență, pasivitate. În loc să fie dorința, mergem și noi să vedem, să căutăm, investigăm. Asta trebuia să fie atitudinea, dorința. Cum să împlinesc scripturile în vremea noastră, sub ochii noștri? Indiferența, să știți că foarte multe profeții în vremea aceasta și cuvânt din partea Domnului prin Evanghelie, prin predici, că venirea Domnului este foarte aproape. Ne-am obișnuit cu ea, să știți. Ne-am obișnuit, ne-am familiarizat. Dar mai auzim uneori, las că mai trebuie anumite evenimente să se împlinească. Care evenimente? Nu știu care. Dar știu că venirea Domnului este foarte aproape. Doamne, ajută-ne să fim gata. Noi și familiile noastre, că dacă nu e o tragedie, nu cumva să rămânem aici că-i vai de noi. Cei cu care vom rămâne, noi vom fi prima victimă în dreptul lor. Ne-ați dus în eroare, n-ați fost lumină, n-ați fost ceea ce trebuie. Ce frumos! Să fii pregătit în clipa aceea. Și apoi, sigur, atitudinea poporului. Tot Ierusalimul s-o tulbura, nu i-o interesat. Să știți că și la ora actuală există aceste atitudini. În vremea care o avem în față, să știți că e o vreme critică. Și auziți numai ce spune, vă citesc numai ce spune, Psalmul 94 de bună oară. Și în Isaia și el vorbește, și în alte locuri ale Bibliei. Dar în Psalmul 94 spune așa, printre altele, versetul 20 și 21, te vor pune cei răi să șezi pe scaunul lor de domnie. Și acum atenție, ei care pregătesc nenorocirea la adăpostul legii. Noi nici nu ne imaginăm ce legi vor fi date care să fie în detrimentul bisericii, în detrimentul credincioșilor. Ce legi vor fi? La adăpostul legii, dar e lege. Noi deocamdată, slavă Domnului, am zis mereu, Doamne, libertate că acum nu a fost niciodată, să știți. Belșug, economic, financiar, în toate compartimentele, toate domeniile. Numai când mă gândesc când eram eu copil și mă uit la nepoții care avem noi acolo în casă, că-s 12 nepoți pe care avem acolo împreună cu noi în casă, ce au ei și ce am avut noi. Dar să știți că totuși Biblia și ce spune, să știți că în vremurile din urmă vor fi vremuri grele, rele, nu bune, nu ușoare. Cum acum când e belșug vor fi vremuri grele? Da, vremurile tot mai grele vor fi. Spiritual, la asta se referă Biblia. Din punct de vedere spiritual, la apropiere de Domnul. Să poți dintre toți să te detașezi și să faci în fiecare zi pași spre Domnul. În fiecare zi să trăiești prin credință și să te poți apropia de Domnul. Ce mă uimește este modul perfect în care știau unde Domnul trebuie să se nască, dar niciunul dintre ei nu merge. Și în final, când ne depărtăm de Irod, magii se depărtează și din nou apare steaua care îi călăuzește până acolo. Acolo, spărut, eu cred că de aia așa s-a întâmplat, Domnul îngăduit așa, ca să afle și Irod și Ierusalimul, să le testeze inimile, gândurile, descopere gândurile multor inimi și le-au descoperit. Dar ce îmi place cel mai mult este că magii când au ajuns, ca și păstorii, când au ajuns acolo în casă, erau în casă, nu mai erau acum în staul, trecuse un timp când au venit până au ajuns magii și când au ajuns zice că i s-au închinat pruncului, nu la Maria s-au închinat, pruncului. Maria a fost sfântă. Zice, binecuvântată ești tu între femei. Între femei, alături de tine vor fi și alte femei, nu numai tu, nu ești pe un podium deasupra lor, dar între femei tu ești binecuvântată, aleasă de cel preanalt. Și cu toate acestea, magii nu la Maria s-au închinat, ci s-au închinat pruncului. Și mic, el a fost împărat adevărat, slăvit să fie numele lui. Eu doresc pentru biserica din Nădlac, Doamne ajută-ne în vremurile acestea să ne apropiem mai mult de Tine. Pune noi dorința după Tine, după pocăință, după o trăire curată, Doamne, în fiecare zi. Ajută-ne, Doamne, să putem să fim conectați, legați
racordați la voia ta, la cuvântul tău, la planul tău. Și dacă trec zilele, nu e nicio problemă. Și indiferent ce vine în ultima instanță, suntem sigur datori cu o trecere în veșnicie. Dar să fim pregătiți. Și dacă suntem pregătiți, îi nemaipomenit. E nemaipomenit pentru că știm că mergem într-un loc binecuvântat de cel preanalt. Încheie aici. Și doresc Domnul să binecuvinteze toată biserica. Amin. Să binecuvinteze Domnul familiile din biserică. Tinerii să pună în inimile lor o râvnă pentru Domnul. Să nu uite, un om folosit de Dumnezeu mai întâi a fost tânăr, a fost copil, a fost adolescent. Domnul să uite la tinerețea, la adolescența, la viața voastră a fiecăruia. Cum ascultați, cum împliniți. Domnul a fost supus părinților lui. El e modelul în toate domeniile, la toate categoriile de oameni. Cine e credincios în cele mici, va fi și în cele mari. Cine nu e credincios în cele mici, nu va fi nici în cele mari. De aceea să ne ajute Domnul să fim credincioși, să-i slujim și voia lui să o facem. Amin.